A venit vremea balurilor, e toamnă, da? Și a început nebunia, seria balurilor de boboci, atât la licee cât și la facultăți. Și prindem, cred că primul bal de boboci din această serie a balurilor de boboci, pe această toamnă, unde credeți? Pe malul Dunării, la Brăila. Am ajuns într-un loc pe care noi îl știm, îl apreciem, l-am văzut, ne place. Este un club foarte frumos, cred că unul dintre cele mai frumoase cluburi din România, se cheamă Chandelier by Bamboo, aici, pe malul Dunării, vă repet, la Brăila. Și este vorba despre balul bobocilor de la Liceul Teoretic Nicolae Iorga din Brăila. Ei ne vor fi gazdă, bobocii de la Iorga din Brăila ne vor fi gazdă pentru următoarele aproximativ 20 de minute. Vizionare plăcută! Bun, balul bobocilor de la Liceul Teoretic Nicolae Iorga din Brăila. Ei ne sunt gazdă, o să vedeți, e nebunie, o grămadă de copii frumoși veniți să se distreze. Lângă mine însă, una dintre multele fete din echipa de organizare, dar poate cea mai importantă, îmi va fi și parteneră de prezentare în seara asta aici la Chandelier. Și o întreb și cum se cheamă. Numele meu este Alexandra Mirela Brezuică. Bal de boboci, organizare de bal, e prima oară când organizați anul ăsta, sau cel puțin tu te implici prima oară anul ăsta într-o organizare de bal de boboci? Da, este prima oară și trebuie să recunosc că n-a fost deloc ușor. Nu e? Nu, asta implică mult timp, investiții și de sentimente și de timp și de toate. E dificil. Dar sperăm că o să fie ok și că o să ne iasă frumos. Ce implică povestea asta? Ce înseamnă ca și momente în desfășurarea balului? Sunt implicate câteva probe de dans, unde bobocii își vor descoperi talentul sau își vor etala. Sau își vor etala talentul exact. O probă de perspicacitate, care cu siguranță le va ridica unele probleme unora dintre ei. Și o probă surpriză, care deocamdată vreau să rămână așa. Și...
Diana, încurajată-și pe Diana. Și ea e Cristina. Ce le spui, că te-au susținut foarte tare în seara asta? Le mulțumesc foarte mult pentru tot sprijinul acordat. Profesorii din liceu au fost și ei de asemenea invitați să participe la bal. Ne-au susținut foarte tare și asta contează cel mai mult pentru noi. Cei de la Chandelier by Bamboo, iată, care v-au pus la dispoziție întregul spațiu, de asemenea v-au fost alături, pentru că este una dintre cele mai frumoase locații din zonă. Chandelierul poate sta, bine mersi, în rândul locațiilor de top din România. Și iată că ăștia micii nu s-au încurcat și s-au băgat exact unde este cel mai frumos și cel mai cochet loc din Brăila. Nu vreau la muncă, nu să mă ajungă banii chiar deloc, îmi vreau de toate și nu în rate, zile cansate. Nu vreau să stau la bloc, să plec pe afară, treaba nasoară, chiar dacă ai școală. Nu pune în zata, asta în țară, să fie vară, seară de seară, să stăm la ungă ta. Tu chiar nu vezi, că dacă stau la muncă, chiar nimic nu realizezi. Tu chiar visezi, că dacă nu faci bani, așa că lasă Sorbona, pleacă în Verona, copiii de fotbalist adoptă bona. Tu nu vrei un lugar, vrei un mesaj, când te faci mai și bine că trebuie să fiu falsar. I never wanted to be. I never Wanted to be. This pretty girl that you see. și bine ce vrei să fii. I never Wanted to be. I never wanted to be. Eu zic că a ieșit un bal și a fost un bal frumos, că la anul poate să fie și mai bine. Trebuie să vă spun despre Alexandra că a fost Miss Boboc 2010. 10. Iată, acum implicată în schimb în 2013 în organizarea acestui bal. Eu sper că de acum încolo, în fiecare an, cel puțin cei de la Iorga, tu nu o să mai fii, dar cei care vă vor urma să vă ia exemplu, să învețe și să vadă cam ce înseamnă organizarea unui astfel de bal. Așa este, și să fie cel puțin la fel de bun ca noi. Sau poate chiar să ne depășească. Alexandra, mulțumesc frumos, mulțumește tuturor colegilor tăi, că n-ați fost puțini și eu la rândul meu vă mulțumesc că m-ați ajutat, că mi-ai fost alături pe scenă, că m-a ajutat acolo unul cu altul, ne pasam prezentările și sper să ne mai vedem, multă baftă la școală dacă e să pleci acolo în Marea Britanie, să ne revedem sănătoși, cine știe, la vreo petrecere aici la Chandelier, în Brăila, la tine acasă. Mulțumim și noi vă mulțumim extraordinar de mult. Ne-ați fost de foarte mare ajutor, mai ales mie, pentru că mi-ați dat încredere în mine și cred că a fost ceva extraordinar. Și mi-a părut foarte bine să vă cunosc. Mersi frumos, la fel zic și eu. Ea e Alexandra, ăsta a fost balul bobocilor de la Liceul Teoretic Nicolae Iorga, de aici din Brăila, primul din seria balurilor de boboci, la care cel puțin noi, cei de la Music Channel, de la Clubzone, vom mai merge de la Brăila, de pe malul Dunării. V-am pupat! La revedere! Ciao! Take the